data de 21 noiembrie 2019, Camera de Comerț, Industrie și Agricultură Călăraș a organizat Topul Județean al Firmelor 2019. Evenimentul s-a desfășurat începând cu ora 14. Cu această ocazie, firmele călărășene au primit distincții pentru performanțele economico-financiare obținute și contribuția la dezvoltarea economică a județului Călăraș. Mulțumim că la această manifestare participă reprezentanții Consiliului Județean, în prezența domnului președinte, a domnului vicepreședinte, reprezentanții primării municipiului Călăraș, în prezența domnului primar, a domnului viceprimar, de asemenea instituțiile publice și nu în ultimul rând prezența domnului prefect, a domnului subprefect care ne onorează, instituții publice, AGOFM-ul, IZU, OJPIS-ul, Casa de Sănătate, mai sunt și alte instituții. M-au sunat câțiva colegi care sunt pe drum, agenți economici care fac parte din top. Mulțumesc inspectoratul școlar care este prezent, totodată colegilor de la două licee care sunt prezente aici și le mulțumesc mult, doamna Coran și colegiul economic. Iată, am încheiat anul 2018 cu rezultatele lui, le avem. Noi le prezentăm în 2019 și facem topul pentru 2018. Anul 2018 a fost un an bun pentru județul Călăraș, a fost un an bun pentru agricultura călărășeană. În 2019, într-adevăr, ne plângem de această secetă pentru agricultură, dar anul 2018 a fost un an de investiții. Iată că, pentru județul Călăraș și în special municipiul Călăraș, a apărut o mare investiție, și anume e vorba de fabrica de parbrize, făcută de Saint-Gobain. Aici Camera de Comerț și Industrie Călăraș a pus amprenta din plin pentru acest obiectiv. Am lucrat la această investiție din partea Camerei circa 3 ani de zile să convingem conducerea de aici și cei de la Paris să facă o investiție pentru a prelucra sticla și la Călăraș, să mai livreze sticla brută. După cum știți, Saint-Gobainul Călăraș a fost amplasat la noi pentru România, pentru Bulgaria, pentru Ucraina, pentru Turcia. După evenimentele din Ucraina și din Turcia, Saint-Gobainul și-a restrâns puțin producția. Cuptorul neputând fi oprit, a ajuns în situația să producă sticlă, să o spargă, să o bagă iar la cuptor și să spargă și avea un cost constant. Am reușit să convingem conducerea să facă lobby la Paris și iată că au hotărât să aducă o fabrică la Călăraș de parbrize. Pentru că am fost invitat și mi s-a dat ca sarcină să găsesc această locație, am prezentat amplasamentul fostului PIC la ieșirea din oraș pe Sloboziei. Am avut discuții din partea camerei cu lichidatorii PIC-ului. Am intrat în documentație, am intrat în caracteristicile tehnice care le-am prezentat Saint-Gobainului, am lăsat să negocieze și iată că au luat decizia finală de a investi la Călăraș și iată că astăzi și în acest an s-a recepționat acest obiectiv început în 2018. Mari investiții s-au mai anunțat în județul Călăraș, n-au explodat încă, ne aflăm în preajma Bucureștiului, sunt foarte mulți agenți economici din București care doresc să-și mute sediul în județul nostru Călăraș, în special în zona spre Oltenița, în zona spre Lecliu Gară, Fundulea Lecliu Gară. Urmează, se pare că în acest an vor apărea de asemenea multe investiții care să se concretizeze. Anul 2018 a fost un an dificil, dacă e să privim sub raportul forței de muncă. Am început să resimțim forța de muncă. Bucureștiul absoarbe forța de muncă din Călăraș, iată că mari firme, din preajma Bucureștiului, Martita și alte firme, își trimit microbuzele și culeg aproape toată forța de muncă din Călăraș. Merg în mediul rural, iau forța de muncă de acolo dimineața, o aduce seara, le ofer o masă de prânz, un salariu și iată că noi începem să resimțim această forță de muncă. Acest lucru se resimte în toată lumea, e o problemă care noi am început să o analizăm mai serios, avem o relație bună, ca să spun așa, între Camera de Comerț, Industrie Călăraș și Inspectoratul Școlar. Am început să ne implicăm în școlile de meserii, Inspectoratul Școlar are o mare deschidere. Am început deja să pedalăm spre acele meserii care se caută pe piața muncii și mă refer aici în cea de construcție, sudor, lucrătuș, chiar și alte meserii. Am început să vorbim de învățământ dual și iată că Inspectoratul Școlar ne-a trimis un delegat care să facă și o scurtă prezentare legată de învățământul dual, care a început să funcționeze și în județul nostru.
Funcționează mai greu cu legislația actuală, dar sperăm poate să se schimbă și să se ușureze. În cadrul topului, noi am acordat o atenție firmelor care din anul 90 încoace au fost tot timpul prezente în top și cei care au avut o prezență în top de peste 25 de ani le acordăm o diplomă de excelență. Cele care au funcționat de la Revoluție până în prezent acordăm o diplomă de longevitate, pe ele ne bazăm. Sunt multe firme care au supraviețuit din anul 90 până în prezent și sunt prezente pe piața muncii. De asemenea, topul se adresează firmelor mari, mijlocii, mici și micro-întreprinderi, care este un top separat pe fiecare obiect de activitate. Mulți agenți economici ne-au rugat să le trimitem din județ diplomele și catalogele la sediul lor. Am invitat o parte din cei din topul de excelență, câteva firme, să mănânci într-un cadru festiv. Am invitat mass media pentru a transmite acest mesaj, pentru că este o zi de sărbătoare pentru agenții economice. Întrucât avem invitați deosebiți, dacă îmi permite să invit la nu la microfon, la această masă, că am zis să nu folosim un microfon, dacă dorește domnul prefect. Bună ziua tuturor! Îmi face plăcere să revin în fața dumneavoastră, în fața celor care de fiecare dată aduceți competitivitate în activitățile pe care dumneavoastră le desfășurați. Dar ca să îmi rectific speech-ul, salut prezența și eu a domnului primar, a domnului viceprimar, a președintelui Consiliului Județean, a domnului vicepreședinte, a Consiliului Județean, te salut, Doru, cu o surpriză. Un constructor iubit în județul Călăraș. Un pionier în construcții în județul Călăraș. Felicitări tuturor pentru că rezistați și nu este ușor. Dar, totodată, din statistici, care spun în felul următor, că România, în momentul de față, este a doua țară din Uniunea Europeană cu cea mai atractivă fiscalitate. Dacă este așa sau nu, dumneavoastră sunteți cei care puteți aprecia acest lucru, cu siguranță, în comparație cu alte țări. Dar aveți multe motive pentru care meritați a fi felicitați. În primul rând, pentru că reușiți să formați această familie în cadrul Camerei de Comerț, Industrie și Agricultură. Sincer, îmi pare rău că numai Saint-Gobainul a fost evidențiat așa, într-un fel anume. Saint-Gobainul, un investitor în județul Călăraș important, din punctul meu de vedere, nu este cel mai mare. Faptul că a investit, acesta este rolul unui agent economic, să investească și să facă profit și să investească în condițiile de muncă. Pentru că trebuie să-mi amintesc că cred că anul trecut, când într-o noapte s-a dat alarma la Saint-Gobain, și colegii noștri de la Inspectoratul de Stat pentru Inspectoratul pentru situații de urgență s-au înființat acolo pentru că un cuptor a cam crăpat și a început să curgă sticlă. Iar acesta era un motiv de îngrijorare? Ne întrebăm cu siguranță, da. Când am întrebat care a fost motivul că trebuia să intre într-o reparație și nu s-a mai intrat. Deci sunt probleme și la agenții economici sau multinaționalele existente. Dar nu are legătură de fiecare dată cu tot ceea ce facem și ce se întâmplă în județul Călăraș. Agenții economici călărășeni, din partea mea, cu ce mi-am adus și eu acolo, au avut parte și au parte de mediatizarea pe care eu o pot face. În toate deplasările mele oficiale, mi-am adus aminte de cel puțin 3-4 agenți economici călărășeni. Inclusiv la Romexpo am fost alături de agenți economici călărășeni pe care mi-i doresc să rămână în județul Călăraș, să-și dezvolte afacerile în județul Călăraș
și de ce nu să atragă la rândul lor alți agenți economici. Și cu siguranță mai sunt și alți colegi pentru a vă adresa mesajul. Mă opresc aici, vă mulțumesc tuturor, vă doresc baftă și fie ca afacerile dumneavoastră să prospere. Vă mulțumesc, o zi bună! Că din partea Consiliului Județean? Excelența trebuie premiată, trebuie recunoscută. Eu sunt într-o dublă calitate, ca președinte al Consiliului Județean și ca acționar în mai multe firme agricole pe care le dețin pe teritoriul județului Călăraș. Cred că trebuie să sprijinim și să fim încrezători în mediul de afaceri economic călărășean. Sunt 200 de firme premiate astăzi, iar 20 pentru excelență și pentru longevitate, că ele rezistă și au reușit să treacă peste multe obstacole pe care legislația și, să spunem, timpul ne-a oferit. Avem o singură soluție. Noi, administrația județeană, să sprijinim proiectele investitorilor și celor care vor să creadă în județul Călăraș. Pentru toate astea, bazați-vă pe Consiliul Județean, că suntem aproape și le spun celor prezenți din mediul economic, din administrația municipală, prefectură și cei care sunt invitați să sprijinim și să le meargă afacerile pentru binele județului Călăraș. Din partea primăriei Călăraș, invit, dacă dorește să vină la mine domnul primar, onorată asistență, vă spun bine ați venit în municipiul Călăraș. Un municipiu care este în plină schimbare, ați văzut și dumneavoastră, iar cei care au venit din altă parte, mă bucur enorm de mult că prezența dumneavoastră aici dovedește respectul pentru această gară și, bineînțeles, pentru societățile comerciale care sunt premiate astăzi. Spunea colegul meu că sunt 20 de firme care au experiență de peste 25 de ani sau participante de-a lungul timpului la această competiție. Mai sunt încă 200 de firme care participă și sunt premiate astăzi. Acest lucru dovedește că societățile private, încet încet, se dezvoltă prin rădăcini, iar ca în orice competiție, cei care sunt buni rămân și continuă să lupte pentru a se moderniza, a se dezvolta, a crea locuri de muncă, așa cum îi stă bine unei societăți în plină schimbare. Poate, trebuie să recunosc, că și eu am avut într-o perioadă de timp o activitate privată și am întâmpinat multe greutăți privind taxele, impozitele. Cei care vremelnic sunt puși să conducă România, să se aplice mai mult asupra mediului privat, să realizeze sau să conceapă legi care să vină în sprijinul acestor societăți. Știm foarte bine, mediul privat, clasa de mijloc, dă valoare unei societăți. Eu vreau să-i felicit pe toți cei care sunt astăzi de aici, pentru toți cei care sunt premiați. Sunt convins că cei care nu au luat premii se vor mobiliza pentru la anul și vor fi și ei premiați așa cum se cuvine. Și primăria municipiului Călăraș este deschisă la a sprijini mediul privat prin posibilitățile noastre de a le înlesni legal sau le facilita tot ceea ce putem noi. E vorba de utilități, e vorba de autorizarea într-un timp cât mai scurt și, după cât am înțeles, din ianuarie, pentru a mișora această perioadă de autorizare, de a nu mai fi trimis de la mediu, Enel, gaze și așa mai departe, se va realiza un registru unic care va fi la nivelul primăriei și primăria va fi cea care va elibera autorizația fără să mai punem solicitanții să ducă la toate aceste instituții.
Îl felicit de toată pe domnul Drăgan. Este artizanul și, pot cu toată sinceritatea, artizanul și promotorul Camerei de Comerț Călăraș. Se vede că această cameră este condusă de un mare întreprinzător. Și nu am altceva decât să vă spun că în fiecare dată ne gândim că promovăm binele, ne promovăm pe noi ca societate și dumneavoastră să vă mulțumesc pentru că este foarte greu, este foarte dificil în această perioadă când, așa cum spunea Marian, există mai puțină forță de muncă, dar nu trebuie să ne lăsăm și să ne mobilizăm în continuare și să mergem mai departe. Cu toate felicitări, spor la treabă.